Dragi frați și surori, mă bucur să fiu în această dimineață împreună cu dumneavoastră și doresc să vă salut din partea Bisericii Pentecostale Betel din Sighetul Marmației, acolo unde împreună cu soția locuim, cu familia noastră. Nu de mult, grupul de tineri al bisericii dumneavoastră cu pastorii bisericii au slujit, chiar luni, mâine o să fie o săptămână. Colegii mei, unul dintre ei, Todoran, a fost aici în anul acesta. Doresc harul, pacea Domnului. Noi avem salutul bisericii din Evrei 13, 20 și 21. De asemenea, vă salut și din partea conducerii comunității de Maramureș și Sătmar, din partea fraților care conduc acum comunitatea Vanciu, Danciu și Codobie, cât și din partea conducerii cultului creștin penticostal a fratelui Nelu Filip, președinte, și a vicelui Axinte Liviu. Dumnezeu să vă binecuvânteze aici, pe aceste meleaguri, să vă dea mult har, multă putere, să-L slujiți nou acolo și în marea zi să fim împreună cu El acolo în slavă. Amin. Suntem astăzi la un eveniment special și mă bucur să pot să fiu astăzi la binecuvântarea acestei fetițe cu numele de Maya Liz, Domnul să o binecuvânteze, să fiu împreună cu această tânără familie, Variciuc, Filip și cu Ana, Domnul să-i binecuvânteze. Eu îi cunosc mai de demult, iar pe bunicul îl știu, am copilărit, am crescut împreună în aceeași biserică și ne bucurăm să putem să vedem pe copiii copiilor noștri. Un copil întotdeauna aduce bucurie și noi avem deja nepoți și ne uităm cu soția, ne mai trimit așa câte ceva filmat să-i putem vedea. Întotdeauna când privești în Sfânta Scriptură vei putea să vezi că Dumnezeu a avut un plan deosebit cu fiecare familie. Și de aceea, în binecuvântările pe care Dumnezeu ni le prezintă în Scriptură, este și să vezi fericirea copiilor tăi. Și noi, pentru asta ne rugăm și de aceea încredințăm copiii în mâna lui Dumnezeu. Nimic nu poate fi mai frumos decât să știi că cei pe care ți-a dat Dumnezeu, tu îi încredințezi în mâna Lui ca El să-i binecuvânteze, pentru că e nevoie de binecuvântarea Domnului. Dar ca această binecuvântare să fie peste copiii noștri, vedeți că Dumnezeu pune fiecărui părinte, dacă vreți, încărcă niște responsabilități. Noi ca părinți avem o datorie deosebită și ea trebuie să fie achitată de fiecare părinte. Când privim aici în cuvântul acesta al lui Dumnezeu, și astăzi voi citi un singur verset, de aceea nici nu o să vă mai ridic, este versetul acesta 4 din Epistola Apostolului Pavel către Efeseni. Auziți cum sună acest cuvânt al lui Dumnezeu. Și voi, părinților, nu întărătați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i în mustrarea și învățătura Domnului. Ei, aici, în acest cuvânt, Apostolul Pavel se adresează părinților. Dacă vă uitați la Epistola către Efeseni, considerată de mulți comentatori ai Scripturii ca și regina epistolelor pauline, în care el, în mod deosebit, el se adresează bisericii. De altfel, și cuvântul cheie al epistolei este cuvântul biserică. Și când vorbește de biserică, vorbește de membrii bisericii, vorbește de răscumpărarea lor, vorbește de modul în care ei sunt mântuiți, pecetuiți cu Duhul Sfânt. Apoi, aici, în această epistolă, în mod deosebit sunt prezentate în capitolele 4, 5 și 6 învățături practice, adică învățături pe care trebuie să le pună în aplicare fiecare membru al bisericii.
Apoi, dacă vă uitați în mod deosebit în capitolul 5, acum e adevărat că noi avem capitole și versete. Când Pavel a scris epistola, el n-a scris cu versete și cu capitole, era un tot întreg și el se adresează la un moment dat în mod deosebit familiei. Dacă vă uitați în capitolul 5, sunt aici prezentate câteva lucruri cu privire la viață de familie, datoria soțului, datoria soției față de soț, datoria soțului față de soție. Apoi trece aici în capitolul 6 deja la datoria copiilor față de părinți și datoria părinților față de copii. Textele astea sunt atât de importante încât unul din marii slujitori ai lui Dumnezeu, Martin Luther, care undeva în secolul XVI a avut un rol important în istoria bisericii, el analizându-le le-a numit în limba germană Haustafeln, adică tabelele casei, de care orice familie trebuie să țină cont. Astăzi aș vrea să privim împreună, așa cum spuneam, la versetul acesta 4, care se adresează în mod deosebit părinților. Noi, Maiei, nu putem să-i spunem multe lucruri, că ea nu poate acum să înțeleagă. Dar părinții sunt cei care trebuie să știe în mod deosebit care este datoria lor. Și aici apostolul Pavel specifică cu multă claritate, spunând, ci creșteți-i în mustrarea și învățătura Domnului. Titlul predicii din dimineața asta va fi următorul. Cum să creștem copiii în învățătura Domnului? Cum să creștem copiii în învățătura Domnului? Într-o lume în care, vedeți, copiii sunt ținta unor ideologii care se propagă cu multă repiziciune în zilele noastre. Vedeți dumneavoastră ce este în America, din anii 60, în mod deosebit, presiunea care a venit din afară asupra copiilor, au fost acele învățături care s-au dat aici, în țara aceasta, scoțându-L pe Dumnezeu din ecuația acestei învățături care trebuia dată copiilor. Încetul cu încetul, Biblia a fost scosă din școli. Țineți cont că țara asta în care dumneavoastră trăiți, a fost o țară care a fost fondată pe niște principii scripturale clare. Unul din foștii președinți ai Statelor Unite ale Americii, Johnson, spunea într-o împrejurare despre Biblie, spunea așa, Biblia este stânca pe care e clădită patria noastră. Universitățile, școlile din Statele Unite ale Americii au fost fondate pe Scriptură. Ei, și în țara noastră, eu știu câte, mă rog, scrisori, adrese a trebuit să adresăm autorităților cu privire la învățătura care li se dă copiilor, cu educația asta în care vor să ne spună tot felul de lucruri și, mă rog, cu ajutorul lui Dumnezeu, cu ajutorul oamenilor care conduc țara, până acum oarecum s-a reușit să se introducă acolo cu privire la educația care se dă cu acordul părinților. Ne rugăm Domnului să fie asta cât mai mult, însă vedeți dumneavoastră ce se întâmplă la ora actuală nu-i deloc simplu. Eram nu de mult la Viena, într-o sâmbătă, și acolo era o demonstrație, părinții alarmați de faptul că astăzi se încearcă să fie învățați copiii de mici să aleagă ce vor ei. Știți dumneavoastră chestiunea asta cu identitatea asta de gen și cu câte alte lucruri, câteodată pur și simplu lucrurile astea ne sperie, ne întrebăm ce putem face noi în fața tăvălugului, nu? Care vine așa puternic peste familii, peste copii. Sunt grădinițe deja, am văzut prima în Berlin, care are în mod deosebit ca obiectiv educarea copiilor în spiritul ăsta în care să poată să aleagă ce vor ei și să trăiască cum vor ei. Însă vedeți dumneavoastră, când privim noi în Sfânta Scriptură, ne dăm seama că părinții au o datorie sacră să-și învețe copiii în învățătura asta pe care Dumnezeu a lăsat-o bazați pe Sfânta Scriptură. Eu mă voi opri astăzi la trei lucruri.
Trei lucruri pe care le consider deosebit de importante cu privire la creșterea copiilor în învățătura Domnului. Și primul lucru pe care aș dori să-l supun atenției noastre, și părinților și bunicilor, tuturor celor care suntem implicați, vedeți dumneavoastră, în educația copiilor. Noi ne uităm, vedeți, eu cu drag am nepoți, încerc să le spun, încerc să le arăt anumite lucruri, încă de când sunt copii mici. Dar, vedeți, în mod deosebit, părinții au rolul cel mai important. Și primul lucru pe care ei trebuie să-l facă este acesta. Cum să-i creștem? Și răspunsul este să-i creștem, să-i învățăm cuvântul lui Dumnezeu. Să-i învățăm cuvântul lui Dumnezeu. O afirmație simplă. Dar vedeți dumneavoastră cât de importantă este. Când citim noi despre unul din oamenii mari pe care i-a avut Dumnezeu și de care s-a folosit, și ne uităm modul cum a crescut acest om, el a fost încă din copilărie învățat să cunoască Scriptura, să cunoască cuvântul lui Dumnezeu. Ne tresaltă inima de bucurie când privim la marele om al lui Dumnezeu, Timotei. Un om care a fost așezat, care a fost pus în fruntea unei mari lucrări în cel mai mare oraș al Asiei din vremea respectivă, Efesul, care era de altfel orașul acela puternic, acolo erau lucruri deosebite, încât și Herodot menționează una din cele 7 minuni ale lumii. Și acolo, în urma lucrării pe care o face apostolul Pavel, la Efes, timp de 2 ani se naște biserica, și nu numai una, pentru că fiind oraș mare, au fost mai multe biserici în Efes cât și în jur. Și Pavel, când adresează epistola asta, el o adresează acelor biserici, acelor comunități de creștini. Și vă rog, uitați-vă ce spune la un moment dat apostolul Pavel când îi încredințează lucrarea de acolo acestui mare slujitor. Și în capitolul 3, de la versetul a doua epistolă, capitolul 3, de la versetul 14, Pavel îi dă niște directive clare lui Timotei, spunându-i așa: tu să rămâi în lucrurile pe care le-ai învățat, observați dumneavoastră, și ești, de care ești deplin încredințat, cât știi de la cine le-ai învățat. Și acum observați, din pruncie cunosc Sfintele Scripturi, care pot să-ți dea înțelepciunea care duce la mântuire prin credința în Hristos Iisus. Observați sublinierea asta: din pruncie cunoști Sfintele Scripturi. Noi poate ne gândim de multe ori, păi cum din pruncie pot copii? Da, din pruncie. Ați văzut copilașul așa mic, deja putea să cânte. Din pruncie. Țin minte, era o întâmplare undeva în România, cu ani în urmă, cineva mergea cu trenul. Și acolo în tren, în compartiment, în mod deosebit, erau mai mulți oameni, dar era o bunică cu un copilaș, destul de măricel, și copilașul se comporta într-un mod care a atras atenția tuturor. Scotea niște înjurături, niște cuvinte murdare din gura lui și toți rămâneau așa uimiți cum copilul de mic înjură în modul acela. Și cineva cu mintea la cap se uită la bunic, că ea era cu el, și o întreabă: da, tatăl nostru știe? La care auziți reacția bunicii: zice, cum să știe, că e mic, n-are cum să știe, înțelege? Deci, să jure de mic pot. Dar vedeți dumneavoastră, să cunoască rugăciunea tatăl nostru, asta nu putea. E, vedeți dumneavoastră cum sunt oamenii? Și noi ne mirăm de multe ori de ce se întâmplă astfel de lucruri, tocmai datorită faptului că din pruncie, acolo unde se pun bazele creșterii unui copil, lipsesc principiile divine, lipsește cuvântul lui Dumnezeu. Spunea Moise, ca și omul acesta al lui Dumnezeu, care avea să traseze niște direcții clare în poporul lui Israel, în Deuteronom, capitolul 6, aici unde are loc repetarea legii, el se adresea acestor evrei, spunându-le în capitolul 6, de la versetul 6, și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai
în inima ta. Și acum fiți atenți, zice, să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei fi în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Ei, observați, să întipărești în mintea copiilor tăi. Știi cât de important este lucrul acesta? Să le vorbești copiilor, să-i înveți acest cuvânt al lui Dumnezeu. Aici, pe teritoriul Americii, cândva era acest mare om, Daniel Webster. Și omul ăsta a fost un mare educator, un mare pedagog, dar din câte știu el a fost chiar și în guvernul Statelor Unite ale Americii la un moment dat. Mă rog, ocupând o poziție de asta, de secretar de stat. Ei, omul acesta, într-o împrejurare, a lăsat posterității scrise următoarele cuvinte. Și auzit ce spune el. Ce săpăm în marmură, piere cu timpul. Castele pe care le zidim într-o zi vor ajunge o ruină. Dar fiți acum atenți ce spune el. Dar ce scriem pe coala nepieritoare a sufletului copilului, principiile veșnice ale dreptății lui Dumnezeu și ale iubirii de aproape le vor străluci în viața de acum și în cea viitoare, auziți? Ei, aceste lucruri sunt atât de importante pentru că, vedeți, aceste principii veșnice ale dreptății lui Dumnezeu, ale iubirii de aproapele, ele vor străluci aici, în viața copilului, când îl vei vedea comportându-se, când vei vedea caracterul lui, când vei vedea modul în care el se relaționează la ceilalți oameni, nu? Dar asta, vedeți dumneavoastră, depinde enorm de mult de noi, pentru că în același timp în care noi învățăm cuvântul lui Dumnezeu, trebuie și noi să punem în aplicare acest cuvânt al Scripturii, unul din mari scritori ai secolului IV, supranumit Vasile cel Mare, un părinte bisericesc, spunea într-o împrejurare, cum îi veți crește pe copiii voștri în rânduială dacă voi înși vă nu trăiți în rânduială, vedeți? Ei, o mare valoare are acest cuvânt al lui Dumnezeu atunci când îl întipărim în mintea copiilor noștri, când scriem aceste principii pe cola aceea nepieritoare a sufletului, dar în același timp și noi să le punem în aplicare. Țin minte undeva, citeam o carte a lui Pete Popovici și se numea Formarea Caracterului, copilului. Și spunea el că undeva într-o familie se întâmpla următorul lucru. Tata și învăța bine copiii, dar se pare că el nu prea vrea să pună în aplicare aceleași principii pe care îi învăța pe copil. Și într-o bună zi cineva sună la ușă. Și când sună cineva la ușă insistent, tata n-avea acum oarecum chef să răspundă, n-avea chef de musafir, de vizitatori, și avea un copil așa. Și îi spune copilului, auzi, zice, du-te tu la ușă și spune că eu nu-s acasă. Înțelege? Și copilul se duce, deschide ușa, scoate capul și zice, a zis tata că nu-i acasă și-a închis ușa. Înțelege? Când a revenit, s-a luat tata de copil, cum mi-ai putut face copile tu mie asta? Cum de-ai putut spune așa? Ce o să creadă omul acela despre mine, mă înțelegeți? Dar auziți replica copilului. Copilul zice, tata, nu tu m-ai învățat să spun ce-i drept? Să spun adevărul? Ei, vedeți, de aceea e de mare importanță ca învățătura noastră să fie acompaniată și de o trăire pe care copiii s-o vadă la noi. Și atunci când ei vor vedea toate aceste lucruri, împreună vor concura la formarea caracterului copilului și când el va trebui să ia decizii, va putea să ia decizii bune, trăind o viață dedicată lui Dumnezeu. De aceea, scumpii mei, nu uitați să lăsați ca acest cuvânt al lui Dumnezeu să fie întipărit de voi în mintea copiilor, pentru că aceste cuvinte pe care noi le magazinăm, vedeți, eu m-am trezit așa de-a lungul anilor cu versete din Scriptură pe care le țin minte, unele numai pur și simplu auzindu-le la biserică, fără să le învăț vreodată. De mic, dacă vii la biserică,
auzi cuvântul lui Dumnezeu. Eu mi-aduc aminte, aveam un tată care practic nu știa să citească și când eu am ajuns în clasa întâia la final și puteam aduna literele, m-am pomenit deja să oarecum să-l înlocuiesc pe fratele meu și cu bucurie citeam Scriptura. Și aș putea să spun că de mic copil, de prin clasa întâi, am început să citesc Scriptura și uite, au trecut atâția ani și mă aflu tot cu ea și îl slăvesc și îl binecuvântez pe Dumnezeu. E atât de important aspectul acesta, pentru că vedeți în viață câte lucruri nu întâlnim. Oamenii traversează perioade dificile în viață, pot să întâmpine greutăți, să se confrunte cu probleme deosebite, însă știind cuvântul lui Dumnezeu, acest cuvânt îi va ajuta să depășească situațiile grele cu care se confruntă. Unul din mari oameni pe care a avut Franța de data asta, Blaise Pascal, un fizician, un matematician, filozof, tot ce vreți, dar un bun creștin. Ei, omul ăsta, într-una din cărțile pe care el le scrie, vorbea atât de frumos de Scriptură și el spunea, Scriptura, cartea aceasta, conține pasaje care pot alina toate stările omului, dar conține pasaje care pot înfricoșa toate stările omului, vedeți? Și atunci când aceste cuvinte sunt întipărite în mintea copiilor, ele, vedeți, în situații dificile, pot să aline, pot să facă pe om să depășească greutățile cu care se confruntă, dar în același timp, când poate e provocat copilul, tânărul, adolescentul, să facă anumite lucruri, acest cuvânt al lui Dumnezeu va lucra la inima lui și îl va înfricoșa pe el să comită acele lucruri, pentru că această teamă de Dumnezeu, ea vine, vedeți, legată de cunoașterea cuvântului lui Dumnezeu. Când scrie Solomon cartea asta, care, mă rog, se numește Eclesiastul, cel care vorbește adunării, în finalul ei, în capitolul 12, versetul 13, aici Solomon spune așa, să ascultăm, dar încheierea tuturor învățăturilor. Teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om. Domnul să ne ajute să putem fi astfel de oameni, să ne creștem copiii în învățătura Domnului, făcându-le de cunoscut cuvântul lui Dumnezeu și astfel vom putea înainta și ne vom putea bucura de copiii copiilor noștri. Doamne ajută-ne! Doi. Un al doilea lucru, un răspuns la întrebarea asta, cum să creștem copiii în învățătura Domnului, răspunsul este să-i învățăm să trăiască în dependență de Dumnezeu. Sau, dacă vreți, o viață de dependență de Dumnezeu. Să trăiască o viață de dependență. Și asta încă de la început. Cât de important este aspectul acesta. Și aici, lucrul acesta trebuie văzut prin prisma păzirii acestui cuvânt al lui Dumnezeu. Ei trebuie învățați nu numai să cunoască cuvântul, dar ei trebuie să fie învățați să păzească cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că dacă vă uitați în toată Scriptura, veți putea observa cât de important este ca aici, când avem de străbătut o cale, un drum, să poți să pui în aplicare acest cuvânt al lui Dumnezeu. Îmi plac cuvintele lui Solomon, care în Proverbe, capitolul 22, versetul 6, el spune cu atâta claritate, învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Observați? Foarte important. Trebuie să-l înveți. Și atunci când învățăm pe copiii noștri să păzească cuvântul lui Dumnezeu, asta însemnează că îi învățăm să trăiască o viață de dependență de Dumnezeu. Apoi, noi trebuie să le vorbim copiilor noștri despre modul în care Dumnezeu se implică în viața noastră, de modul în care Dumnezeu poartă de grijă vieților noastre, cum se implică în viața noastră. Îmi plac atât de mult cuvintele tot din Deuteronom, capitolul 6. Și haideți să vedem aici cum Dumnezeu,
prin Moise, se adresa acestei națiuni care să înțeleagă că dacă au ceva, dacă dețin ceva, nu se datorează lor, ci se datorează lui Dumnezeu. Și haideți să vedeți aici cuvântul Domnului în capitolul 6. Întotdeauna când citesc versetele acestea, credeți-mă, produc așa fiori în adâncul ființei mele și mă fac să mă uit la modul cum Dumnezeu poartă de grijă, cum mi-a purtat Dumnezeu de grijă mie, familiei și așa mai departe, să văd mâna Domnului întinsă peste noi. Și observați ce spune aici cuvântul Scripturii cu privire la învățarea copiilor ca să înțeleagă dependența lor de Dumnezeu. Deuteronom 6 de la 10. Domnul Dumnezeul tău te va face să intri în țara pe care a jurat-o părinților tăi lui Avraam, lui Isaac și lui Iacov că ți-o va da. Și acum auziți bine. Vei stăpâni cetăți mari și bune pe care nu tu le-ai zidit. Case pline de tot felul de bunuri pe care nu tu le-ai umplut. Puțuri de apă săpate pe care nu tu le-ai săpat. Vii și măslin pe care nu tu i-ai sădit. Când vei mânca și te vei sătura. Vezi, să nu uiți pe Domnul care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei. Să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să-i slujești și pe numele Lui să juri. Ei, observați dumneavoastră ce înseamnă să poți să-i înveți pe copii să trăiască o viață în dependență de Dumnezeu. De multe ori oamenii pun realizările lor pe seama înțelepciunii, pe seama puterilor, pe seama anumitor lucruri. Vedeți? Și vine ceva, o criză, vine vreo situație din asta mai grea și poți rămâne fără nimic. Dar ce important este ca noi să învățăm că tot ce primim e că primim din partea lui Dumnezeu. În Noul Testament există un principiu pe care Apostolul Pavel îl enunță în 1-a epistolă către Corinteni și dacă vă uitați aici în capitolul 4, veți putea vedea în versetul 7, căci cine te face deosebit? Ce lucru ai pe care să nu-l fi primit? Și dacă l-ai primit, de ce te lauzi ca și cum nu l-ai fi primit? Sănătatea o primim de la Dumnezeu, înțelepciunea o primim de la Dumnezeu, puterea de a face anumite lucruri le primim de la Dumnezeu. Când vorbim de Bețalael din Vechiul Testament, zice, a primit un duh de înțelepciune, să lucreze în pietre, să facă ceva. Ei, nu că el a fost mai deosebit decât ceilalți, nu? Ci a fost prin faptul că el putea să facă ceva, ci prin faptul că spune acolo că Dumnezeu a pus în el un duh de înțelepciune și așa mai departe, de măiestrie și de a putea face lucruri în piatră, în lemn și câte altele. Ei, când noi trăim o viață de dependență de Dumnezeu, atunci Dumnezeu se bucură de noi și copiii pe care noi îi creștem, învățându-i așa, ei vor putea înțelege. Eu totdeauna copiilor mei le-am spus, puteți face nu știu cât de multe lucruri, însă un lucru să nu-l uitați, că tot ce aveți, aveți de la Dumnezeu. Dacă i-am învățat ceva, i-am învățat să depindă de Dumnezeu. I-am spus de multe ori, chiar dacă voi învățați, puteți să învățați nu știu cât de multe lucruri, dar așa ușor poți să te încurci, poți să uiți și fără Dumnezeu nu poți face absolut nimic. E o vorbă în popor, în mod deosebit, în limba ucraineană, e o vorbă bez Boha ni do poroha, adică fără Dumnezeu nici până la prag, înțelegeți? Nici până la prag, fără El nu poți face nimic. De aceea, dependența asta de Dumnezeu e foarte importantă. Întotdeauna când privesc la cuvântul Domnului din Psalmul 78, și ăsta ar trebui să-l citim cât de des. Uitați-vă aici ce spune Asaf, un alt om al lui Dumnezeu, care are și el vreo 12 psalmi pe care el îi scrie în Cluj, în această frumoasă și importantă carte numită Psalmii, o carte care, mă rog, e o carte de cântări, am putea spune noi,
dar în același timp e o carte de învățătură. Știți, spunea Nicolae Iorga, acest mare om pe care l-a avut România, istoricul acesta, spunea într-o împrejurare despre psaltiri. Zicea, psaltirea este abecedarul pe care poporul român a învățat să citească. Și e adevărat că primele tipărituri au fost psaltiri și, mă rog, lucruri legate de cartea asta a psalmilor. Vedeți, noi cântăm la orele de rugăciune, noi citim din psalmi și câte altele, însă rețineți. Ei sunt și psalmii ăștia, cum zic evreii, maschil, psalm de învățătură, de unde noi extragem învățături deosebite cu privire la faptul că trebuie să depindem de Dumnezeu. Și auziți ce frumos spune aici Asaf în psalmul 78. Ascultă, poporul meu, începând cu versetul 1, citim doar câteva versete. Învățăturile mele, luați aminte la cuvintele gurii mele, îmi deschid gura și vorbesc în pilde. Vestesc înțelepciunea vremurilor străvechi. Ce am auzit? Ce știm? Ce ne-au povestit părinții noștri? Nu vom ascunde, auziți, de copiii lor, ci vom vesti neamului de oameni care va veni, laudele Domnului, puterea Lui și minunile pe care le-a făcut. El a pus o mărturie în Iacov, a dat o lege în Israel și a poruncit părinților noștri să-și învețe nea copiii, ca să fie cunoscută de cei ce vor veni după ei, de copiii care se vor naște și care când se vor face mari, să vorbească despre ea copiilor lor, pentru că aceștia, observați, să-și pună încrederea în Dumnezeu, să nu uite lucrările lui Dumnezeu și să păzească poruncile Lui. Iată ce face dependența de Dumnezeu. Iată ce înseamnă că trebuie să-i învățăm ca ei să depindă de Dumnezeu. Și învățându-i așa, ei își vor pune încrederea în Dumnezeu. Se vor apropia tot mai mult de Dumnezeu și vor înțelege tot mai mult ce înseamnă ce ai tu fără să fii primit. Domnul să ne ajute la aceasta. Dumnezeu să binecuvânteze acești părinți, pe Filip, pe Ana, să binecuvânteze bunicilor, Dumnezeu să binecuvânteze toți părinții de aici și tot ce e implicați în educația copiilor. Să nu uităm să facem acest lucru, să îi învățăm să trăiască în dependență de Dumnezeu. Și încă un gând, un al treilea lucru pe care îl consider important, cum să creștem copiii în învățătura Domnului. Un alt lucru pe care îl găsim în învățătura asta a Domnului este să-i învățăm să slujească lui Dumnezeu. Auziți? Să-i învățăm să slujească lui Dumnezeu. Copiii au un potențial mare, să știți. Când ajung tineri, adolescenți, de asemenea potențialul lor crește. Și ei pot să facă lucruri deosebite. Era undeva o întâlnire de tineret la care participa un mare slujitor al lui Dumnezeu, acum începe să fie tradus și în limba română, un englez, Chapman, și la un moment dat cineva îi pune următoarea întrebare. Și auzi ce întrebare îi pune. Așa-i că tinerii trebuie să facă ceva pentru Domnul. Și Chapman așa se uită și dă următorul răspuns, nu! Și ăștia mirați, cum să nu facă tinerii copiii ceva pentru Domnul? La care auziți răspunsul lui, zice, copiii, tinerii trebuie să facă totul pentru Domnul, auziți? Nu ceva, nu ceva, totul. Observați când David îi dă învățături fiului său Solomon. Mă rog, printre multele învățături pe care el le dă, una din învățături vizează în mod deosebit slujirea lui Dumnezeu. Și uitați-vă în 1 Cronici, capitolul 28, în versetul 9, observați cu câtă claritate se adresează David lui Solomon. Și tu, fiule Solomone, cunoaște pe Dumnezeul tatălui tău. Și acum auziți, ce important este, cunoaște. Deci, vedeți, învățătura pe care el i-a dat-o, învățându-l principiile divine, cuvântul, legea, poruncele lui Dumnezeu, învățându-l dependența de Dumnezeu. Și îi spune așa, și slujește-i cu toată inima ta.
și cu un suflet binevoitor. Foarte important. Să slujești Domnului din toată inima și cu un suflet binevoitor. Sunt unii care poate nu mă împingi, nu? Dar noi așa trebuie să lucrăm și să le spunem ca ei să aibă acel suflet binevoitor, să dorească să-L slujească pe Dumnezeu. Cum spuneam, copiii au un potențial deosebit. Eu mă uit așa, implicarea lor. Da, și noi la biserică acum am încercat tot felul de metode. Acum anul ăsta am zis, mai schimbăm ceva ca să putem să implicăm, le dăm duminică seara una la tineri, una la copii, la grupe de copii, una la familie și acum una e așa, împreună. Și a zis, e important să fie implicați în slujire. Ți-e mai mare dragul să vezi pe copii învățând. I-am văzut copii învățând la talentul în negoț, învățând cuvântul Scripturii. Să-i vezi cântând lui Dumnezeu, să-i vezi când ajung tineri implicați în diferite slujiri. Vedeți, și tinerii dumneavoastră au plecat, se duc în diferite biserici. Și asta îi ajută pe ei să înțeleagă tot mai mult ce înseamnă slujirea, că până la urmă, vedeți, e datoria noastră. Așa am încheiat pasajul acela din Samuel, capitolul 6, versetul 13, care spune, după ce toate au fost prezentate acestor oameni să le întipărească învățătura în mintea lor, să depindă de Dumnezeu, uitați-vă, versetul 13 spune, să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să-i slujești, observați, să-i slujești. Și Iosua, care a preluat comanda de la Moise, când stă și dă ultimele învățături poporului care stă acolo în fața lui și trebuia să ia, deja au luat în stăpânire țara aceasta Canaanului, printre lucrurile pe care el le spune, uitați-vă în Iosua 24 de la versetul 14 în jos, el spune, acum temeți-vă de Domnul și slujiți-i cu scumpătate și credincioșie. Depărtați Dumnezeii cărora le-au slujit părinții voștri dincolo de râu și în Egipt și slujiți Domnului. Și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui vreți să slujiți. Sau dumnezeilor cărora le slujeau părinții voștri dincolo de râu, sau dumnezeilor amoriților în a căror țară locuiți. Dar observați decizia lui Iosua. Cât despre mine. Eu și casa mea, lăsați, focalizați-vă prile, puneți-vă rog versetul ăla, să vadă toată lumea. Cât despre mine, eu și casa mea, ce vom face? Vom sluji Domnului. Observați cât de important e. S-ar putea să vezi multe familii care, mă rog, au treaba lor. Însă reține decizia în dreptul familiei tale, oricine ai fi. Filip cu Ana, decizia voastră trebuie să fie asta. Cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. Dacă fiecare familie ar înțelege asta, atunci n-ar fi așa cum se întâmplă. Păi, la ea nu slujesc, familia aia nu e implicată, familia aia nu... Nu, nu, dacă fiecare și-ar lua partea lui, n-ar spune, dacă nu se duc ei, nu mă duc și eu. Dacă nu vine aia la repetiție, nu mă duc și eu. Dacă familia aia nu se implică, nu ne implicăm și noi. Nu, nu, nu. Dacă noi ne-am focalizat privirile spre acest cuvânt și am zice, cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului, atunci biserica, care e compusă din familii, ar fi o biserică în care slujirea ar avea un rol important, un scop bine definit. De ce, scumpii mei? Pentru că în funcție de slujirea noastră vom primi și răsplătirile. Când Domnul Iisus se uită la cei greci care vin la El și îl întreabă de problemele astea ale vieții, că viața noastră e un timp foarte însemnat. Noi ne pregătim aici pentru veșnicie. Și în vremea asta de har, noi alegem ce facem. Dar cel mai important e să slujim lui Dumnezeu. Uitați-vă, vă rog, în Evanghelia după Ioan, capitolul 12, versetul 26, unde Domnul Iisus se adresa acestor greci. În versetul 25, El le spune, cine își iubește viața, da? Puneți, vă rog, Ioan, capitolul 12, 24, prima dată, 25. Și uitați-vă ce spune aici. Cine își iubește viața, o va
pierde și unii și iubesc viața, n-au timp de slujire, numai de excursie, numai de, știu eu, de sta pe internet, pe rețele de socializare, de sta pe la mall, de stat în diferite locuri. Și asta este, asta se întâmplă. Eu am văzut familii care au ajuns la divorț și au întrebat care a fost. Na, zice, păi noi mergem până la Baia Mare, zice, să vedem filme din alea în 3D și nu știu câte. După masă la plimbare, după aia nu știu pe unde. Și numai la un moment dat vedeai că viața lor e distrusă, plânsete amarnice și câte altele, înțelegeți? Dureros, dar e o realitate. Pentru că atunci când noi ne iubim viața și vrem doar să o trăim așa după planurile noastre, după ideile noastre, după ambițiile noastre, nu? După prioritățile pe care ni le așezăm, Biblia spune, o vom pierde. Dar cine își urăște viața în lumea aceasta, o va păstra pentru viața veșnică. Adică cum e asta? Uitați-vă 26-le. Dacă îmi slujește cineva, să mă urmeze. Și unde sunt eu, acolo va fi și slujitorul meu. Dacă îmi slujește cineva, ce va face Tatăl? Îl va cinsti. Vrea cineva mai mult decât atât să fie într-o bună zi cu Iisus? Vrea cineva mai mult decât să fie într-o zi cinstit de Tatăl, de Dumnezeu? Păi aici primește o plachetă de la cineva în semn de recunoștință și să bucură oamenii nu știu cât de mult. Deci am dat mâna cu primarul, zice, mi-a dat diploma de onoare, m-a făcut cetățean al orașului. O cinsti bun! Dar asta e stricător, înțeleg? Când mergi din lumea asta și de-ți pune în sicriu și diploma și titlurile toate rămân acolo, nimeni nu mai bagă în seamă, înțelegi? Însă va veni ziua mare când Dumnezeu va răsplăti și răsplătirile acelea au o conotație veșnică, vor rămâne, cum ziceți voi, forever. Doamne ajută-ne la asta, rămân aici. Domnul să vă binecuvânteze. Încă o dată să binecuvânteze această familie, Variciuc, să binecuvânteze toate familiile, să binecuvânteze toți părinții, toți bunicii și să ne ajute să nu uităm acest lucru cu privire la creșterea copiilor. Cum să ne creștem copiii în învățătura Domnului? Și răspunsul este primul, să-i învățăm cuvântul lui Dumnezeu. Doamne ajută-ne! Apoi să-i învățăm să trăiască o viață de dependență de Dumnezeu. Și în al treilea rând, să-i învățăm să slujească lui Dumnezeu. Făcând așa, vom avea copii binecuvântați. Binecuvântarea va fi peste ei și binecuvântarea va fi peste familiile noastre. Amin.